Bun lume și am revenit. Am rămas unde am continuat, unde, în fine, v-ați prins, ne-am stabilit ultima oară în aceeași peșteră și să continuăm. Acum voi seta, nu dificultatea asta și să îi dăm drumul. Am zis că v-am povestit de canalul vărului meu și acum să începem meseria. Cred că primele 5 episoade voi face chestii cu mineritul și m-am hotărât postez 10 episoade și un live care este o oră, adică live nu să spuneți că îmi cer scuze să spuneți că filmez o oră, după aia postez o oră, nu, live. Da, nu știu ce m-a apucat, dar mă ustră gâtul și îmi vine să tușesc. Sunt cam îmbrăcoșit, îmi cer scuze, dar în momentul de față cam multe persoane sunt răcite și cred că mi-a transmis și mie o stare de rău. Uai, ce mă doare gâtul. Da, sper să găsesc mai repede diamond sau ceva de genul. Măcar iron. Uai, mă ustură gâtul. Să pun o torță pentru ca să vedeți. Nu de alta eu văd, dar voi nu o vedeți. Bun, și acum filmez la altă oră. Acum filmez la ora... stați să mă uit. După cum puteți vedea, la ora 7 și 11 minute. Oh my god, s-a văzut că filmez. Opa, mi s-a spart târnacopul. Avem unul de iron, nu este problemă. De ce m-am chinuit cu unul de stone când ăsta de iron sparge super rapid? Deci cu ăsta de iron nici n-am timp să schimb ăstea, că deja... Ok, și de clar că am ajuns la bedrock. Nu mai întoarce, ba da, cum noi. Și acum, fiți atenți, 1, 2, 3. Ai frate, nu aia trebuia să sparg, asta trebuia să sparg. 4, v-am zis. 5. 6. 8. 7. 8. Iar am găsit iron. 'Cred că o să mai filmez și off camera, deoarece nu o să vreți să vedeți cum sparg bloc cu bloc. Și eu voi reveni când voi găsi mai multe lucruri, mai multe minereuri.
Eu vă voi lăsa aici, deoarece nu trebuie să vă plictisesc și da, voi reveni. Bun lume, și am găsit minereuri, stați să vi le arăt. Uitați, am găsit niște bucăți de diamond, am săpat prin prejurul lor, dar n-am vrut să vi le arăt. Le săpam așa random și a căzut cerul peste mine. Să vedem, cred că sunt 8 bucăți din câte am numărat. Vedem imediat, da, 8 bucăți. M-am bucurat foarte mult când le-am văzut. Stați să iau și acest cowl. Și dacă tot am găsit, am vrut să filmez și să vă arăt. Dar am săpat în continuare și am găsit un, cum se numește, o peșteră, un cave. Vreau să-l explorez împreună cu voi, să vedem dacă găsim ceva bun. Pentru că suntem, din câte am văzut, la stratul 11-12. Și avem posibilitatea să găsim lucruri foarte, foarte bune. Din câte vedeți, am găsit o grămadă de cărbune, puțin diamond, care este de folos. Putem să ne facem un târnacop și după aia un enchantment table. Mă scuzați. Să explorăm această parte. Ne vom urca pe aici. Oh my god, am văzut bine? Da. Oh my god! Diamond! Diamond! Nu-mi vine să cred că am găsit diamond de față cu voi. Deci nu-mi vine să cred. Am găsit diamond de față cu voi. Yay! Diamond! De ce torța asta nu bate așa? Oh my god! Sunt mai multe bucăți. Oh! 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 Am făcut 15 bucăți de diamond. Mă scuzați, dar m-a deranjat mama, după cum v-am zis, că s-ar putea să intre la mine în cameră și am mai explorat un pic și am intrat, am găsit niște gold, haideți să-l luăm. Ce bucuros sunt că am găsit diamond, 12 bucăți de diamond și puțin iron. Cred că o să pot să-mi fac un măr OP. Adică nu din OP, un Golden Apple. Dar nu știu, cred că o să-l păstrez pentru când o să merg în Nether, dar cred că o să-mi fac un din acela din Block of cum se numește? Block of Gold. Deoarece cu acela pot să not, am Fire Aspect pe el și pot să Fire Protection. Pot să merg prin lavă, prin Nether fără probleme. Văd că găsim din ce în ce mai mult iron, ceea ce este un semn bun. Și mult cărbune îl luăm. Oh, gold! Perfect, chiar vorbeam de densul. Am făcut pe drum un chest, pentru că mi se umpluse inventarul cu piatră și am lăsat din piatră. Haide, măi! Nu voi mai băga torțe aici, deoarece eu consider că se vede. Și haideți să mergem înapoi. Văd că este un cave destul de mare. Uitați, aici am găsit diamondurile, adică n-am plecat destul de departe. Să-mi continui drumul, încă aici m-am oprit. Mai am puține torțe, dar nu e problema, avem cărbune mult la noi. Oh my god! Stați un pic. Bun, deci un coleg chiar acum vrea să-i dau accept la trade ofertului de pe CSGO. Vrea să-i dau un Dragon King în valoare de factorie în valoare de 10 euro. Dar eu sunt ocupat și am zis că vorbim mai încolo. În fine, mai are un pic, mai are un pic și se duce târnașcopul de fer. Am trecut de cam prea multe ori. Opa, s-a blocat din cauza filmării, pardon, îmi cer scuze. Sunt cam
multe întreruperi în acest episod. Îmi cer scuze, dar se întâmplă și la case mai mari. Nu știu cum, dar este imposibil. Oh, Iron, look at me. Iron. Și cum mâine este școala, mai am de 2 episoade pe zi mâine. Astăzi încerc să profit, să fac mai... lava! Nu mă voi duce acolo. Tocmai am avut lag sau mi s-a părut. Nu îmi pasă. Voi merge... Opa! Dar de ce vedeți voi asta așa? Așa, mă. Vedeți voi chestiile de pe acolo pe ecran, îmi cer scuze. Aici o să am un chest. Și da, opa, era apărat asta. Hai să le luăm pe astea. De aici, uite, avem 5. 14 iron. Cred că fac stack-ul. Nu, nu fac. Luăm și pietra, deoarece o să ne facem o casă de piatră. Avem acum așa, cu asta așa și haideți să urcăm sus. Bine, acum practic coborâm noi. Dar așa am făcut. Aoleu, va trebui să pun stair pe aici, nu stair, scări normale pe aici. Și voi sparge stratul de deasupra pentru că mă enervează până urc. Durează Paștele. Și din câte prea bine văd sau înțeleg, este noapte și va trebui să mă culc foarte, foarte repede. Deoarece... nu e noapte. E noapte? E noapte. Da, e noapte. Da, perfect. What? De ce am atâta lag? Lag infernal. What? Din cauza de la lag nu puteam să mă culc în pat. Să mă bag, să mă culc. Hop. Și acum plătăm la loc ce am stricat. A crescut ceva? N-a crescut nimica. Să băgăm la făcut tot acest. What? Nu. Pune doar 5, mă, băiete. Bă, pune 5 aici, pentru că orice parizian știe că ne trebuie. Putem să ne facem de asta. Dar nu ne vom face de diamond. Uitați. Shear pentru oi. Nu cred că am nevoie. Am nevoie de un furnal pe care îl voi pune chiar aici. Ok, punem iron, gold, îmi cer scuze. Punem 3-4 bucăți. Și ajunge, mai punem aici o bucată și ajunge, pentru că oricine știe, pentru că pentru un stack de minereul trebuie 8 bucăți de coal. Și noi, cum am avut 42, am pus 5 sau 6, nu mai țin minte. Pe aici, uite, un squid. Ce faci, bă? Bă, așteaptă-mă, bă. Băi, prietene. Nu vrea. A lăsat pe aici, prin mare, pete de cerneală. Mă enervează chestia asta. Trebuie să fac un pod, ceva. Traversez de la mine. Știu. Da, și mă pregătesc să închei acest episod minunat și mirific din uimitoarea lume a lui Darius. Apropo, v-am zis că mă cheamă Darius? Da, mă cheamă Darius. Stați că mi-apare acel plus pe față și mă enervează. Așa. Să mă pun cu shift-ul. Bun, și să închem și acest episod. Vă mulțumesc pentru vizionare.
Vă rog să lăsați un like și un subscribe sau să vă abonați sau ceva. Vă mulțumesc în continuare și voi mai scoate încă un video tot de aici. La revedere!